Conform legendei, Roma a fost întemeiată de gemenii Romulus și Remus pe 21 aprilie 753 înainte de Hristos și dovezile arheologice sprijină teoria conform căreia Roma s-a dezvoltat pornind de la așezări pastorale pe dealul Palatin construite în zona viitorului Forum Roman și care au stat la baza noului oraș în secolul 8 înainte de Hristos. Situat pe malul fluviului Tibru, orașul are o istorie îndelungată, fiind de-a lungul secolelor capitala Republicii Romane, a Imperiului Roman, a Bisericii Romano-Catolice și a Italiei moderne. În acest videoclip, Rogers Travel vă va prezenta 15 obiective turistice din Roma. Coloseumul este probabil cea mai impresionantă clădire ruină a Imperiului Roman. Construcția a început sub conducerea împăratului Vespasian în anul 72 după Hristos și a fost finalizată în anul 80 după Hristos sub conducerea succesorului său și a moștenitorului Titus. Alte modificări au fost făcute în timpul domniei lui Domitian. Planul său este eliptic, având 189 de metri lungime și 156 de metri lățime. În conformitate cu calendarul Codex din 354, Coloseum ar putea găzdui 87.000 de oameni, cu toate că estimările moderne pun cifra la aproximativ 50.000. A fost comandat de Marcus Agrippa ca un templu pentru toți zeii din Roma antică și reconstruit de împăratul Hadrian în jurul anului 126 după Hristos. Acesta a fost construit inițial ca templu pentru cele 7 zeități guvernatoare ale celor 7 planete în statul religios al Romei antice din secolul al VII-lea, fiind transformat într-o biserică creștină. Este cea mai bine conservată clădire romană și cea mai importantă clădire veche din lume, cu acoperișul original intact. Deși identitatea arhitectului rămâne incertă, mulți o atribuie lui Apolodor din Damasc. Este numit și Altarul Patriei și este un complex monumental național cu o mare valoare simbolică și reprezentativă. Acesta impresionează prin dimensiuni, având o lățime de 135 de metri și 70 de metri înălțime și este alcătuit din 10 de coloane corintice maestoase și scări sculptate în marmură albă. Este cea mai cunoscută și probabil cea mai frumoasă fântână arteziană din Roma. Acest monument impresionant domină micuța piață Trevi, situată în cartierul Quirinale. Fontana di Trevi se află la capătul unui apeduct construit în anul 19 înainte de Hristos, ce se numește Aqua Virgo. Figura centrală a fântânii Trevi este Neptun, zeul mării. A fost construit la Senatul Roman în anul 315 după Hristos pentru a comemora victoria lui Constantin cel Mare asupra lui Maxentius, împărat al Romei între anii 306-312 în bătălia de la podul Milvian, în 312 după Hristos. Arcul are o înălțime de 21 de metri, o lățime de 26 de metri. Construirea castelului a început în ultima perioadă de domnie a împăratului roman Hadrian, sub conducerea arhitectului Demetrianus, și a fost terminat în anul 139 în timpul lui Antonius Pius. În mausoleu se află mormintele împăratului roman Hadrian și a soției sale, Sabina, împăratul roman Marcus Aurelius, dar și a altor împărați romani. Este unul dintre podurile antice ale Romei, construit la începutul secolului al II-lea după Hristos pentru traversarea tribului din câmpul lui Marte spre malul apusean al râului, unde s-a ridicat mausoleul lui Hadrian în proximitatea colinei Vatican. A fost ultima lucrare de acest gen realizată de Apolodor din Damasc pe 275.000 de metri pătrați între Capitoliu și Quirinal. S-a lucrat între anii 107-117 după Hristos cu fonduri din Prada dacică și cu captivi de război. Forumul lui Traian s-a păstrat intact până în secolul VI. Lângă bazilică se înalță columna traiană, flancată de biblioteca latină și greacă. Vatican este un mic stat suveran al cărui teritoriu constă dintr-o enclavă în orașul Roma. Întreaga țară este de aproximativ 1/2 de kilometru pătrat.
Statul este condus de către episcopul Romei, Papa, și are o populație de aproximativ 800 de locuitori. Aici puteți vizita piața Sfântul Petru, unde se află bazilica cu același nume, obeliscul egiptean, dar și capela Sixtină și muzeele Vaticanului. Este cea mai încărcată de istorie dintre toate cele 7 coline din Roma. Aici s-a întâmplat ca lupoaica mitică să îi găsească pe gemenii Romulus și Remus în controversata peșteră Lupercală, și tot aici se spune că Hercule l-a învins pe monstruosul Casus care, cum susține legenda, decima cerezile localnicilor. Biserica San Bonaventura al Palatino este o biserică a mănăstirii franciscane construită pe această colină de Francesco Barberini și a fost finalizată în 1689. Este situat în campusul Martius și construit de fiul său adoptiv și succesorul lui Antoninus Pius în anul 145. A fost încorporat într-o clădire mai târziu în Piața di Pietra. Este o galerie comercială proiectată la începutul anilor 1900 de arhitectul Dario Carbone și construită pe Via del Corso. Clădirea este construită în stil Art Nouveau. Octavian promisese să ridice un templu la Roma dedicat lui Marte Ultor, adică răzbunătorul, cu ocazia bătăliei de la Filipii din 42 înainte de Hristos, în care el însuși și Marcus Antonie îi învinseseră pe ucigașul lui Cezar, Brutus și Cassius, și răzbunându-și astfel moartea. Marele templu a înlocuit un altar temporar din Capitol. Aceasta a fost inițial planificată atunci când dona Costanța Piccolomini de Aragona, ducesa de Amalfi, a lăsat moștenire palatul și biserica adiacentă San Sebastiano din centrul Romei pentru construirea unei noi biserici. Lucrările au început în jurul anului 1590 în conformitate cu planul arhitecților Giacomo della Porta și Pier Paolo Olivieri. Gara Roma Termini este principala gară din Roma. Numele gării este legat de termele construite de împăratul Dioclețian, termele lui Dioclețian, care se află peste drum de intrarea principală a gării.